6 persoane s-au rătăcit ieri seară în munții Retezat. Efective din cadrul postului montan jandarmi Nucșoara au fost solicitate prin numărul unic de urgență 112 pentru căutarea celor 6 persoane rătăcite în zona culmea Lăncința din munții Retezat. A fost constituită o echipă de căutare-salvare care a pornit în jurul orelor 20:30 în zona culmea Lăncița. Ajunsă în zona Balea, echipa de căutare-salvare a jandarmilor hunedoreni s-a întâlnit cu echipa Salvamont Hunedoara, formată din 5 salvatori montani, iar de acolo s-a început căutarea pedestră în zona indicată de aplicația Salvamont Vodafone, pe care salvatorii montani le-au sugerat să o instaleze pentru o localizare precisă a persoanelor rătăcite. În jurul orelor 1, în Poiana Lăncița, au fost reperate vocal persoanele rătăcite, deoarece condițiile meteo erau nefavorabile. În jurul orelor 1:40, după deplasarea prin Jneapăn foarte des, s-a ajuns la cele 6 persoane, cărora le-a fost făcută o evaluare medicală preliminară. Au fost hidratați și stabilizați termodinamic cu folii termoizolante, deoarece prezentau semne de hipotermie, au precizat reprezentanții Inspectoratului de Jandarmi Hunedoara. La întoarcere a fost nevoie de intervenția ambulanței, întrucât 2 persoane au început să se simtă rău. În satul Hobița, cele 2 persoane de sex feminin au fost preluate de ambulanța Hațeg, unde au primit îngrijirile medicale necesare, ca apoi să fie transportate la spitalul din Hațeg.